Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip de Dream League. Deci hai să începem. V-am zis, e un joculeț tare. E cu fotbal. Să-mi scrieți în comentarii dacă mi-a scris. Cred că eu nu m-am uitat la comentarii, dar o să facem echipa care mi-a zis-o voi. Așa, intrăm. Aici era în meci, deci hai să începem. Să nu lăsăm așa. Și unde eram atunci când am încheiat videoclipul? Așa. E pauză. Și resume. Well, let's see if the losing side can conjure something special up. They have a mountain to climb here. But there's still 45 minutes to play, and anything can happen. They want to add to their lead here. Gets the shot in, and it's saved by the keeper. Ok, așa, să nu poate. Casemiro. He's put it back for his team. Nice work there. Cross. They've got the lead, but to keep it, they still think they need to have their competition. Oh, determined challenge there. Sends it forward. S-a dus în atac, cred că. Casemiro. They won it back. Casemiro. Messi. Hai Aguero. Dai gol. Shoots, and the keeper really glad that wasn't on target. Sure he'd have got to O să dau sonor mai încet. Așa. Și să ziceți în comentarii cum să lasă sonorul. Așa. Cross acum. Aguero. Hai Biani. Aguero. Dacă nu dai, te bat. Bine, Aguero. Gol. Așa, e 3-0 pentru noi, un gol a marcat în episodul ăsta și 2 goluri în celălalt. Așa. Hai să atacăm. De ce ne iau? De ce ne iau? Haide! Bine! Acum tare în față, acum Messi! Hai să dea gol, Ronaldo! Să dea! Ronaldo! Să vedem dacă a dat gol Messi. Trebuie să dea gol Messi. Asta mai puține secunde. Trebuie să dea gol Messi. Nu! Vezi că a plecat. Gata, s-a terminat. În ultimul secundă mi-a dat gol. De cine m-a trecut? Să-l dau, să nu mai joc cu el. Deci de Casemiro? Hai, frate. O să dau un șut acum pe poartă. Și s-a terminat meciul. Am câștigat cu 4-1, dar nu vine să cred că ne-a dat gol. Și Cross a fost cel mai bun? E prima dată când îl văd pe Cross că e cel mai bun. Așa, și dăm continuu. Așa, și ne-a dat mulți bănuți. Așa. Așa, aici să ne upgradăm. Hai că vreau să-mi upgradez. Să-mi ziceți în comentarii pe cine să upgradez.
Eu acum o să-l upgradez pe Navas. L-am upgradat cu goalkeeper, dar vreau la totul. Dar la defusing ăsta vreau să fie cel mai bun. Navas. Și gata? Nu mai ne lasă, numai de 3 ori. Așa, și să vedem jucătorii. Nu se iau, cred că pe mine. Bine, în fine, hai că nu pot ăsta, ca Andrevra, care mult. Să-l iau, hai că mult. Hai că l-am luat. Îl avem pe Lukaku și Juan Mata, dar nu o să-i luăm. Așa. Mai club. Așa. Și să îmi ziceți în comentarii cum, nu aici, că mi-am făcut eu stadionul, cum să am costumizarea, adică training-ul și astea. Așa, hai să ne schimbăm jucătorii. Așa, hai să jucăm și cu Bale și cu Neymar. Unde ești, mă, Bale? Uite de mine. Așa, i-am schimbat și unde e Neymar? Uite la aici. S-a schimbat. Hai să ne gândim pe cine să punem în mijloc. Atacant. Hai o altă, nu de asta, hai altă poziție cu 4-5-1 asta. A, dar nu-i bine. Cred că asta. 5-3-2. Așa, asta e echipa, dar îl vreau pe Neymar aici. Și acum ne schimbăm. Aici vine Iniesta, Rodriguez și încă unul, Lewandowski. Hai să ne schimbăm și Kroos. Am pus fundaș pe Kroos. Îl schimbăm pe Andrevra. Așa. Și pe cine să mai schimbăm? Să-l schimbăm pe cine? Hai pe Pepe. Cu Turan. Nu, cu cine? Alb. Hai că-l punem cu Alba. Ce să facem? Și noi. Și asta e echipa care o să jucăm și în meciul ăsta. Și hai să începem. Așa. Și am început meciul. Așa, nu mai ne interesează echipele. Și acum să jucăm. Hai, Leva, du-te în față. Hai, ca Andrevra. Centrare. Nu-i bun la centrare. Hai, Iniesta. O să dăm asta încolo. Și Alba. Nu poate. Nu lași. Hai, Alba. Iniesta. Bine. Dăm la Navas. Și o dăm Turi. Da, în au s-a dus.
Du-te, era pasă lungă. Vezi că eu mă acolo. Hai bine, Candreva. Casemiro. Candreva Hai că să gets into nu... safety. Bine, bine, cu viteza ta la poartă. Și, bine, What a chance! Oh, bine, into the bottom corner. gol, Decisive. golațul. It's the first goal of the day and a thoroughly Am dat un gol, players have finished celebrating and we're back underway. așa, și cred că în fiecare meci o să jucăm What a well-timed tackle. un meci și jumătate de meci sau nu știu. De data asta am jucat cam un meci. Din păcate, dar nu ne ajunge Gets timp. the cross in. Oh, that was Bine. really Hai și well bine. played. Oh, is this the moment? It's the Mamă, ce upright. par, James. And well out by the defender. Did he get a shot? No, Well no. cut out. Iniesta, al ei, nu trece de jumate. Am zis că nu mă. Așa, ia. Long ball then. Hai, Neymar! Haide, cu viteza, da. Ce viteză ai, Neymar. So after 45 minutes, Gata, it's s-a half-time. terminat repriza. O să mai jucăm un pic din repriza Here we go then, aceasta. the second half. Another 45 minutes to enjoy. They're winning. Need to defend Bine, well. Neymar. Well cut out. Du-te, This team băi. eager for more goals. It's viteza looking ta. likely they'll get them. Nu. Vine portarul repede. Așa. O dăm în centru. Dar nu m-am împins, nu-i fault. Hai, Sergio. Oh, determined Ramosică. challenge there. Și They acum have on the Bale, ball. Bale. Bine. They have the ball Da, again. să-mi curcă ăștia. Cum la... Unde-și Neymar? Neymar. The striker was looking forward to that. Asta a That's fost well vina out mea by cum the am defender. controlat. They have the ball again. Alba. Neymar. Oh, Haide, determined bagă challenge there. număr, Neymare. Not a good decision there. This could cost his team. Good, clean Batem game so rapid. far. A dat în corner. Let's see Yes, what sir. comes of this then. And that one swung into the box. Gets the header in. Ce-a scos-o! Ce-a scos-o! A scăpat. That's great Hai, determination. hai, hai. Neymar. Well Mm-mm. intercepted. Bine, dar nu-i faul. Neymar. He showed a bit too much to the opposition there. Referee calls Și play back offside, for dacă nu-mi dă fault, e The offside. assistant to raise his flag, it was clearly offside. Rodriguez. He's won it back for his team. Cum a Neymar, hai și tu. Oh, that was close. Și Neymar. He goes. Bine, Neymar, mar. This is a world. Uite ce schemă face de gol. Și acum. Cred că s-a terminat și meciul. Am avut și timp pentru meci și o repriză. Nu iese bine. Comfortable Și s-a terminat. Manager will be pleased with results like this. Oh, Bine, fantastic da, da, effort gol. from him. Well deserved. Și s-a terminat episodul și de data asta și ne vedem data viitoare.